Undeva între munții Carpați și coridoarele întunecate ale istoriei Europei, există un ordin cavaleresc, despre care manualele ne spun puțin. A fost înființat în 1408 de către regele Sigismund de Luxemburg, regele Ungariei, mai târziu împărat romano-german, ca un ordin cavaleresc catolic. Scopul declarat era protejarea creștinătății împotriva expansiunii otomane și apărarea Bisericii Catolice. O alianță a nobilimii medievale din Europa Centrală și de Est, printre ei și Vlad Dracul, tatălui Vlad Țepeș, care a primit titlul Dracul, Dragonul. Dar sub crucea dragonului se ascundea un pact mai vechi decât creștinătatea, setea de sânge ca armă și ritual. Astăzi unii cred că moștenirea acestui ordin nu a pierit, ci s-a răspândit în marile cluburi oculte care conduc lumea din umbră. Dar cine erau de fapt acești cavaleri? Documente pierdute, cum ar fi Codex Draconis, vorbesc despre ritualuri nocturne și sacrificii de sânge care ar fi asigurat protecția Europei. În centrul lor, simbolul Uroboros, ciclul infinit al vieții și morții, pe care inițiații credeau că îl pot controla, simbol al puterii și al veșniciei credinței. Vlad Dracula, tatălui Vlad Țepeș, a purtat semnul dragonului pe inel și pe sigiliu. Se spune că a fost inițiat în catacombele de lângă Buda, unde sângele prizonierilor hrănea spiritul draconic. Iar când s-a născut Țepeș, legenda afirma că mama lui ar fi făcut parte dintr-o familie Batorii, deja bănuită de practici sângeroase. Unii cronicari au notat că Vlad Țepeș poseda o forță ieșită din comun și o sete de cruzime care depășea rațiunea. Moștenirea sângelui dragonului poate... Legenda spune că fondatorii au descoperit un manuscris pierdut, Codex Draconis, care descria ritualul de transfuzie de sânge menite să prelungească viața inițiaților. Dragonul care își mușcă coada, Ouroboros, nu simboliza doar eternitatea credinței, ci ciclul etern al vieții și al morții, pe care inițiații îl puteau manipula. Ritualurile ordinului vizau să aducă moartea sub controlul voinței umane prin sacrificii sângeroase, pacte cu entități din umbră și sigilii draconice gravate pe piele. Membrii au participat la ritualuri nocturne în catacombe, unde sângele prizonierilor de război era folosit pentru a hrăni entitatea protectoare a ordinului, un spirit draconic invocat prin liturghii negre. În spatele cruciadelor anti-otomane, Ordinul Dragonului căuta un artefact străvechi ascuns în Carpați, inima dragonului. De ce a apărat Ordinul Dragonului cu atâta înverșunare Carpații? Pentru inima dragonului, un cristal organic, un fel de piatră filosofală vie, capabilă să deschidă portaluri între lumi. Se crede că ritualurile Ordinului aveau un singur scop final, să controleze nemurirea, creând o elită veșnică. Mulți caută și astăzi acest artefact. Unii spun că este ascuns într-o criptă sub poienari, păzită de blesteme și sigilii. Ce legătură are totul cu prezentul ocult? Unii cercetători ai conspirațiilor susțin că Ordinul Dragonului nu a murit, ci s-a disipat în rețele discrete, cluburi masonice, grupări oculte, sfere de putere globală. Documente recent descoperite vorbesc despre simboluri draconice gravate pe sigilii oficiale. Se spune că cei inițiați își semnează pactul cu câteva picături de sânge și jură credință frăției Dragonului Negru, care veghează ca guvernul din umbre să nu piardă niciodată controlul. Ordinul Dragonului, o simplă relicvă medievală sau una dintre cele mai vechi structuri oculte care modelează destinele imperiilor cu ajutorul fricii, al sângelui și al promisiunii nemuririi. Adevărul poate fi mai aproape decât crezi. Uită-te atent la simboluri, întreabă-te cine conduce cu adevărat. Iar data viitoare când vei vedea un dragon care își mușcă coada, poate că tocmai ai întâlnit un membru al frăției sângelui etern. Membrii frăției Dragonului Negru ar fi mari lideri, bancheri, strategi. Inițierea
aceeași de secole, jurământ cu câteva picături de sânge, pentru că sângele este viață, sângele este putere, iar cine controlează sângele, controlează frica și moartea. Ordinul Dragonului, ca multe alte ordine medievale, a fost ulterior asociat cu teorii despre societăți secrete, pentru că era exclusivist și avea simboluri criptice. Multe teorii conspiraționiste moderne, inspirate de francmasonerie, Illuminati sau Ordinul Templierilor, leagă orice ordin cavaleresc medieval de scopuri ale ocultei mondiale. În realitate, Ordinul Dragonului era mai mult o alianță militară și politică regională decât o rețea globală ocultă. Tu decizi ce este adevăr și ce este manipulare. Oficial, Ordinul Dragonului a dispărut. Neoficial, unii spun că atunci când vezi simbolul dragonului mușcându-și coada gravat pe o piatră, pe o bijuterie secretă sau pe un document sigilat, e semn că ei încă veghează. Vrei să știi dacă Ordinul Dragonului există? Vrei să afli mai multe despre simbolurile care unesc ordinele secrete și legendele nemuririi? Abonează-te! Adevărul se scrie cu sânge. Se știe de 3 colecționari particulari care au simbolurile ordinului. 2 colane de aur cu simbolul dragonului și cele 2 motouri O quam mystericus est Deus și Pius et Justus. Celebrele săbii de Damas care, asemeni colanului de aur, și ele aveau scris pe sabie aceleași cuvinte, și celebrele pelerine care aveau 2 culori, roșu și verde. Simbolul Ordinului Dragonului era un balaur care își înghite coada, veche reprezentare a șarpelui, pe spate, pe o frunză de argint, avea incrustata crucea Sfântului Gheorghe. Reprezentanții Ordinului purtau un medalion cu acest simbol sau un inel. Printre simbolurile Ordinului mai era și o capă neagră peste o haină de culoare roșie, purtate doar vinerea, pentru a aminti de patimile lui Isus. Se semnau cu 3 puncte după semnatură pe documente. Vrei să știi dacă Ordinul Dragonului există? Vrei să afli mai multe despre simbolurile care unesc ordinele secrete și legendele nemuririi? Abonează-te! Adevărul se scrie cu sânge. My brothers, the time for secrets is over. The dragon must awaken to protect our lands.